întârziere, dar alături de o parte din cei prezenți aici am avut astăzi o discuție importantă legată de acordul de parteneriat cu Uniunea Europeană, de modul în care România va cheltui fondurile de coeziune structurale alocate nouă și dacă în primul exercițiu 2007-2013 pot să spun fără ezitare că în special la Pozdru totul a fost un infern și un infern din care credem că am ieșit. Doamna ministru Câmpeanu, mai bine informată decât mine, zice că mai avem destule bombe care vor exploda. Asta nu înseamnă însă că în viitorul exercițiu financiar nu vom avea sume cel puțin la fel de importante. Mă uitam peste 1 miliard de euro pentru dezvoltare profesională, crearea de locuri de muncă, în special pentru tineri, alt 1 miliard de euro pentru categorii defavorizate, aici vorbim în general de romi, dar sunt multe alte categorii pe care le avem de sprijinit, și încă 1 miliard, vorbesc de 1 miliard ca să fie simplu pentru toată lumea, și încă vreun 1 miliard de euro pentru zona de educație și de pregătire profesională în zona educației. Deci, am rugat-o pe doamna Pană, pe care o felicit pentru inițiativa organizării acestei conferințe, alături de toți ceilalți organizatori și de participanți, să înceapă dezbaterea și fără mine. N-a vrut. Da, cred că până să învățăm dialogul, poate mai scăpăm de chestia asta paternalistă în care trebuie să vină neapărat X ca să se poată discuta. Important este că, evident, că avem foarte multe lucruri de reconstruit în ceea ce privește mentalitatea și capacitatea noastră de dialog, că am încercat în această perioadă și vom încerca cu atât mai mult în viitor să reușim să avem un real dialog, nu doar o întâlnire, așa cum de multe ori se întâmplă, și să fac un apel către toți cei prezenți de a fi parteneri reali în această construcție tripartită, guvern, sindicate, patronate, în două direcții. În primul rând, aceea de a păstra un trend pozitiv de dezvoltare economică, și acum lucrurile sunt evidente. Avem creșterea pe 2013 2,8%, avem cea mai mică inflație, cele mai mici rate ale dobânzilor. Deci un trend economic pe care însă într-o Europa și o regiune extrem de turbulentă putem să-l pierdem oricând sau să-l inversăm. Și aici cred că responsabilitatea este egală a patronatelor, a sindicatelor și a guvernului în a păstra acest trend pozitiv și în a nu veni cu șocuri care să inverseze acest trend pe care ni l-am dorit de foarte mulți ani. De prin 2009 încoace îl tot așteptăm. Al doilea proiect esențial, la care sunteți în egală măsură parteneri și responsabili, patronate, sindicate alături de guvern, este cum facem să folosim beneficiile creșterii economice pentru a vindeca din rănile sociale ale ultimilor ani. Dacă mergem în continuare pe ideea unei societăți în care fiecare se descurcă singur și ce se întâmplă în rest nu contează, așa cum am văzut și aseară, să nu îi ajutăm pe cei care au rate la bănci. De ce să nu îi ajutăm? Îi ajutăm și pe cei care au rate, așa cum îi ajutăm și pe cei care au profit, pentru că ținem 16%, cota unică, așa cum încercăm să ajutăm fiecare parte a acestei societăți, pentru că altfel, dacă nu suntem o societate mai solidară, vom ajunge din nou la gravele conflicte pe care România le-a trăit în 2011-2012. Dacă, dincolo de voința de dialog, reușim să avem o responsabilitate împărtășită de cele trei părți pentru aceste două tendințe, una de dezvoltare pozitivă a României, cealaltă de folosirea acestei creșteri economice pentru a vindeca din rănile sociale ale trecutului, veți avea și în mine și în Guvernul României un partener responsabil.
E singurul apel pe care îmi permit să-l fac și acum aștept cu mare drag criticile dumneavoastră.